Dragii mei prieteni, bună seara! Bine v-am găsit cu o emisiune și la o emisiune de mare amploare, pentru că astăzi este nevoie din ce în ce mai mult de reîntoarcerea la natură, de întoarcerea la puterea vindecătoare și tămăduitoare a vegetalelor și a fluxului de energie care zace și crește pentru noi în aproape toate firele, încrengăturile pământului. Ei bine, uităm uneori de aceste lucruri și mergem la fermele chimicelor sau mergem la farmacii și de acolo luăm niște produse care sunt alterate și artificial create ca să oprească diverse dureri sau disconforturi care apar fizic. Și în această seară mi-am propus aici împreună cu voi să facem o emisiune pentru oamenii care își doresc să cunoască această extraordinară de mare și de gigantică latură a tămăduirilor, a tainelor vindecărilor din diverse surse și colțuri ale lumii cu treburi naturale. Ei bine, de ce vreau să fac asta? Pentru că astăzi încă România este are o imensă cantitate de călugări, de călugărițe, de cunoaștere asupra fitoterapiei, asupra științei vegetale în toată natura ei, asupra florilor, rădăcinoaselor și așa mai departe. Puține țări din lume au această tradiție încă păstrată cum o are România și suntem foarte norocoși că trăim aici și de asta în această seară îmi doresc să fim cu toții într-un sens comun în care o să prezentăm mai multe lucruri despre tămăduiri. Ei bine, un caz pe care acum mai mulți ani l-am întâlnit și am înțeles ce înseamnă de fapt vrăjitoria și magia și am văzut că înainte Baba Clanța Cotoranța, de fapt ea era un spirit care știa să amestece diverse ritualuri fizice și spirituale, dar cel mai mult îi vindeca pe oameni cu scoarțe de copac, cu ciuperci și cu rădăcinile din jurul copacilor. Ei bine, astăzi știm că ciupercile cresc din rezultatul încrengăturilor care sunt pe sub pământ de la copac, a rădăcinii de sub pământ, și unele ciuperci de fapt ajung să fie astăzi tămăduire rapidă pentru cine le cunoaște. Și China, și Japonia, și România, și Armenia, și multe alte țări care au cunoașterea acestor tămăduiri cu ciuperci sunt extraordinar de bogate. Dacă vreți să intrăm mai mult, o să intrăm în evenimente pe care le facem ulterior. Însă acolo, într-o anumită parte a Europei, mai exact în Anglia, acum câțiva ani am fost la Ursula Shipton, lângă Harrogate, o femeie care în anii 1500 l-a vindecat și pe unul din Ludovicii Franței, nu mai știu al câtelea. Mulți duci și baroni și conți și marchezi veneau la această femeie. Era o femeie foarte urâtă, cu o imensă pălărie neagră în cap, cu nasul cârn, iar de la această femeie a plecat ulterior și povestea care a apărut în foarte multe desene animate și la Disney și la Pixar, că această vrăjitorie se face de fapt în vindecarea omului cu un ritual fizic. Și ea făcea un hocus-pocus preparatus, fierbea niște scoarțe de diferiți copaci și mixul acesta îl dădea dozat ca omul să nu aibă dureri foarte puternice. Ei bine, povestea ei încă este foarte activă în Yorkshire, a câteva ore nord de Londra, și aceea a fost, să zic, una din experiențele care mi-a dat de fapt înțelesul faptului că magia în trecut sau ceea ce se spunea că îi libera pe oameni rapid de durere se făcea în principal doar în zonele foarte, foarte bine împădurite,
cu foarte bună apă filtrată de rocă, cu apă încărcată cu minerale și de săruri și cu săruri și tot timpul se foloseau scoarțe și fungusul acela care se află între copac și coaja sa. Acea parte care este care de obicei în engleză se numește bark, în română îmi scapă denumirea, și acea parte, cum e pectina la citrice, da? Ce există fructul, coaja și pectina este pielița aceea care acoperă. La om este țesutul conjunctiv sau fascia, țesutul fascial, la fel și la copaci. Există o zonă protectivă a copacului, iar acea substanță se fierbea și încă se fierbe de către oamenii care știu să facă tămăduiri și magie. Doamna Denisa, Claudia, Maria, Andra, bună seara! Dacă aveți întrebări, le putem lua de aici. Mario, bună seara! Daniela, Mihaela. Avem astăzi pentru voi mănăstirile din România, de la Sucevița. Cred că este cel mai frumos și natural laborator chimic natural, vorbesc, doar produse naturale folosesc acolo, dar e un laborator unde se măsoară chimic, cum face farmacocinetica, adică știința care se ocupă de dozajul, de măsurătorile pentru fiecare element chimic care se servește după aia în fermele chimicilor sau în farmacii. Ei bine, la Sucevița este, după mine, din ce am cercetat în România, cea mai de amploare magazie cu artificii vegetale, artificii însemnând treburi magice și tămăduiri pe care încă măicuțele de acolo le fac. După care am fost pe lângă Horezu pe undeva la Mănăstirea Polovragi, iarăși au o imensă cantitate de produse naturiste făcute din diverse zone ale țării. Foarte multă lume merge acolo și cumpără de la tămâie, smirnă, diverse uleiuri, alifii, creme, cataplasme. Sunt o groază de lucruri acolo. După care la Dragomirna, dacă mergeți pe acolo, chiar vreau să vă dau și un site pentru că l-am descoperit de curând și aici sunt produse de ale lor. Iar dacă vreți să mai cercetați, aveți dumneavoastră pe produsemănăstărești.ro diverse remedii și medii călugărești și mănăstirești. Ei bine, la Mănăstirea Pătrunsa, dacă mergeți și pe acolo unde a fost un monah, Simeon îl chema, a murit la 102 ani, un om de o amploare și de o anvergură imensă, cum a fost și Ava Ghelasie de la Frăsinei, care a scris Medicina Isihastă, căruia Arsenie Boca, când s-au cunoscut, i-ar fi spus că tu vei întărăta, Ghelasie, multe spirite. Și după ce și-a scris cărțile de Medicina Isihastă, sunt 4 bucăți, aici le puteți, aceasta este volumul 2, dar sunt 4, unul dintre cele 4 volume este doar o carte de rugăciuni pentru oameni care sunt la necesitate de recuperare, de vindecare, care au boli, și toți acești călugări, inclusiv Ava Ghelasie, ieromonah Ghelasie, vă poate fi un mare și enorm ghid între ale vindecărilor. De asemenea, Naturalis Historia, pentru cine vrea, Plinus cel Bătrân, în anii 70-80 a făcut niște lucruri extraordinare. Deci, după vremea lui Isus, el a scris peste 100 de rețete care se foloseau cu isop, cu tămâie, cu usturoi, cu multe alte lucruri tămăduitoare pe care o să vi le împărtășesc imediat. Este o enciclopedie a lucrurilor naturale pe care Plinius cel Bătrân le-a făcut. Gaius Plinius Secundus, așa îl chema pe dânsul. Ei bine, de asemenea, înaintea lui a fost Aulus Cornelius Celsus, deci nu acel Celsus care a fost în anii 100, ci acest Celsus care ei au strâns tot ce se putea strânge în această carte de medicină a lucrurilor naturale pe care oamenii le aveau la îndemână. Sunt 2 cărți esențiale pentru cei care vor să înceapă. Se mai găsesc încă și pe internet, inclusiv cea pe care am prezentat-o mai devreme, al lui
Plinus cel bătrân în limba română. De asemenea, lucrurile pe care îmi doresc așa să le spun aici în această emisiune pentru voi și în următoarele emisiuni pe care o să le fac în următoarele zile de luni, din luna iunie, ele, că sper să fie foarte clar că am mai vorbit despre lucrurile acestea înainte, tămăduirea și vindecarea ține mai mult de doză și după, ca plan secundar, de substanță. Sunt foarte multe substanțe bune, sunt enorm de multe substanțe bune, dar care luate în doză mică, cum foarte mulți oameni fac, pun un pliculeț de pelin în ceai și așteaptă să aibă o deparazitare ancestrală, ceea ce nu o să se întâmple niciodată. În urma foarte multor pelerinaje pe care le-am făcut în diverse mănăstiri, în România, după cum v-am spus, în India, în China, în Japonia, în Ucraina, în Rusia, în Grecia, în Indonezia, în Sri Lanka, am făcut multe tururi de temple acolo, cam toate se folosesc de produsele pe care oamenii le găsesc în bucata, în perimetru, în hectarul lor de pământ. Nu există ca oamenii să aducă sau să importe din diverse colțuri ale lumii într-un templu, într-o mănăstire. De ce? Pentru că ei, prin munca aceea în care țin mâinile la muncă și inima la Dumnezeu, după cum spunea și Bahauddin Naqshbandi la 1500, acești călugări încă își exercită tămădurile în care pun în substanțe rânduirea spirituală, rugăciunea, mantra, devoțiunea și ofranda într-o substanță pe care ei după aia o dau la nevoiași și care vin la mănăstire să caute. Ei bine, deci în aceste emisiuni o să mă refer și o să fac cât se poate specific accentul pe dozaj, pentru că doza este de fapt esențială pentru vindecare. Tot timpul în dozele mari există diferite simptome, unii au dureri de cap, alții transpirații. Eu, de exemplu, am luat mai mulți ani în urmă niște arnică. Mi-a adus un prieten bun din Câmpul Lung moldovenesc, încă se culegea arnică acolo și se exporta, evident, în Germania, din care se făceau acolo creme și ulterior erau la loc exportate în România și se vindeau la un preț foarte mare, cum se întâmplă de altfel și astăzi, dar mi-a fost dat norocul să am arnică curată, floare, și am zis că hai să o folosesc. Nu era uscată, am pus era vară, era iunie, acum mulți ani, am luat cu mine într-un termos fierbinte și m-am dus în București, în oraș, și peste zi, având mai multe lucruri de făcut, m-am oprit undeva într-un parcare să beau. Am băut 2 pahare dintr-un termos așa mare de vreun kil și pentru că am ținut planta destul de mult, cred că vreo 20-30 de minute am ținut planta în apă fierbinte și fiind foarte cald și afară și apa fierbinte, lui domnul Alexandru Pleșa i s-a făcut rău, instant, am zis că mi se ia duhul acolo, pentru că însăși doza și potența au fost foarte ridicate și foarte mari, m-am albit la față, m-am îngălbenit, a trebuit să respir accentuat și să-mi văd în continuare de cum îmi țin viața încât să nu-mi bubuie inima. Și a trebuit să mă rog să fac respirații și să merg. M-am pus pe bordură, întins pe jos. În mașină era deja prea cald și nici nu vreau să stau cu aer condiționat. M-am pus pe bordură, în mijlocul Bucureștiului, cu fața în sus. Veneau oameni la mine și mă întrebau ce se întâmplă cu mine. Și nu mai aveam forță să vorbesc pentru că arnica își făcuse efectul. Evident, am respirat, am așteptat, nu mi-a bubuit niciun vas și mi-am revenit. Și atunci am înțeles, într-una de multiple experiențe, după care am avut și alte experiențe cu multe treburi din astea, care se numesc uleiuri foarte esențiale, nu o să zic ce nume sau ce brand, dar am luat din astea cu lingura, adică oamenii iau cu picătura, oamenii echilibrați, dar uneori fiind mai doritor de verificare, am zis hai să iau cu lingura, așa cu o picătură o să-mi ia 25 de ani. Și am pus evident într-o lingură, într-o seară, un ulei de scorțișoară pe care plătisem foarte mult în Sri Lanka și iarăși și atunci era să mi se oprească viața.
Ei bine, am făcut multe astfel de experiențe, am avut atunci niște ore crâncene când nu mai știam pe ce planetă sunt și tot sistemul meu sanguin se accelera. A fost un moment critic pentru viața mea, dar totuși am învățat despre ce este vorba cu tămăduirile naturale și atunci a trebuit să Ei bine, o carte pe care o puteți găsi, Imortalul al lui Li Ying-yun, are acum vreo 350 de ani. În 1926 a apărut ultima oară pentru o parte din familia lui strănepoți. Se spune că încă trăiește în pădurile Chinei. Masa lui principală este formată din ciuperci, era și atunci și la 350 de ani aproximativ, deci în 1926 avea 254 de ani. Și această carte este a unui jurnalist care a mers pe departe din Anglia până în China ca să cunoască familia dânsului. El n-a mai apărut de atunci, nu se mai știe nimic de el, dar familia lui presupune la câtă cunoaștere avea că știe să-și întrețină viața. Ei bine, tot pe la 1854, o carte care atunci la Mănăstirea Cernica se editase, cartea doctoricească. Dar nu erau doctoriile din fermele chimicelor, ci erau din osârdia preotului Nicanor Bolniceru, care acest domn a strâns cele mai bune 120 de rețete cu efecte terapeutice. De asemenea, în România este o doamnă pe care îmi doresc să vă arăt. Stați așa să văd cum vă dau un share. Gata, ăsta. Ok. Doamna Mariana Borloveanu. Această doamnă pe care o vedeți aici, acesta este contul ei de Facebook și doamna Mariana Borloveanu are niște lucruri extraordinare. De ce? Pentru că dânsa are și doctoratul în psihologie creștină, este și teolog și a umblat o mare parte din viața ei prin aproape toate mănăstirile creștine unde se poate merge din Țara Sfântă, prin Grecia, prin România, în Ucraina și în alte locuri, unde a strâns în niște cărțurii de ale sale o fantastică enciclopedie de treburi tămăduitoare. Mariana Borloveanu este un exemplu românesc de o femeie cinstită, de o femeie extraordinar de muncitoare, de o femeie foarte puternică, care denotă simplitate și smerenie cu carul. Noi astăzi punem în valoare mulți oameni care de fapt nu au valoare, adică doar copiază unii de la ceilalți informații și le prezintă într-un alt fel și atunci se cred a fi niște barosani. Însă oamenii care muncesc simplu și care trudesc și transpiră către diverse științe, aceștia nu sunt mediatizați. Mă uitasem la un interviu cu doamna Mariana Borloveanu, deci are știință întreagă de leacuri băbești, mănăstirești, de rețete vechi, tămăduiri vechi. A strâns la toți călugării care trăiau și care trăiesc încă în România și călugărițe. Avea pe YouTube 190 de vizualizări. 190 de vizualizări, deci nu se uita nimeni acolo. Femeia asta a muncit cât alții muncesc în 600 de ani. Cât a umblat, cât a căutat, cât a scris. De ce nu se pune valoare pe astfel de oameni? De ce? Ei bine, Sfântul Vasile cel Mare, vreau să vă citesc o frază pe care el a spus-o. A spus că niciuna din ierburile făcute de Dumnezeu nu-i de prisos, nu-i nefolositoare. Ele sunt fie să dea hrană la o necuvântătoare sau fie sunt un remediu pentru bolile noastre. Chiar și plantele otrăvitoare ne sunt folositoare și eu, apropo, fac o paranteză, am și mătrăguna, acasă am primit-o, trebuie să învăț să o folosesc. Sfântul Vasile cel Mare spune că cu mătrăguna doctorii vindecau insomniile. Cu sucul de mac, care azi e considerat interzis, potoleau durerile cumplite, adică era un analgezic foarte bun. Iar cu spânzul vindecau bolile învechite. Închei citatul Sfântul Vasile cel Mare. Ei bine, sunt multe leacuri vechi și antece de pe vremea lui Isus în care de atunci
au rămas fructificate de-a lungul secolelor și mileniilor câteva plante care au fost folosite ca medicamente, ca leacuri și practic prin aceste fluide corporale pe care vreau să vă arăt așa câteva dintre ele pentru că e bine să le cunoașteți. Aici, de exemplu, puteți să vedeți într-o ceapă ce se întâmplă cu celula vegetală, care tocmai vedeți că a crescut. Ei bine, această celulă vegetală este pusă la microscop și în ea se dă zoom și se mărește și se vede cum se întâmplă procesul de mitoză, adică procesul de răspândire, mai exact, replicare, divizare celulară, adică cum crește viața în celulă. Iar aceste 5 faze de mitoză sunt exemplul la cum crește viața în lumea vegetală, animală și oameni. Aceste 5 faze, mai dau încă o dată de la început clipul ca să vadă că este vorba despre o ceapă, deci a crescut ceapa, cum crește și usturoiul la frigider sau la rece și se ia o simplă poză din acea rădăcină care a crescut din ceapă și așa se vede viața vegetală cum ea crește și se dă zoom și așa ne este nouă explicată. Ei bine, aici este procesul de mitoză care înseamnă replicarea celulară arătată foarte clar științific, unde toți oamenii care își doresc să știe ce se întâmplă în corp la un om care se naște sau care crește, așa se dezvoltă viața. Ei bine, de asemenea aici avem același lucru, procesul de replicare celulară, care dinăuntru, dacă există în special alimente acre și amare, celula se divide. Dacă nu există alimente acre și amare, în principal dacă există prea multe zaharuri, celula se strică sau se înfundă. Și urmează să vă arăt, am arătat și în niște live-uri anterioare, aceste lucruri. Aici iarăși vedeți procesul de mitoză, iar aici puteți să vedeți cum de altfel o celulă este de fapt îmbibată cu un mic ac cu zaharuri și dinăuntru își devarsă conținutul ei afară. Ei bine, asta este moartea celulară în care celula explodează, se numește țesut gras, țesut inert, țesut mort, unde omul care se îngrașă, de fapt, nu se îngrașă de la hrană, nu se îngrașă de la mâncare, nu se îngrașă de la alte lucruri, ci se îngrașă de la celule care au putrezit sau au murit în trupul său. Aici vedeți devarsarea vieții intracelulare în afară, e o explozie ca o bombă și întâmplându-se secundă, zeci de milioane de celule făcând asta, e clar unde se vede mai mult țesut inert, acolo este zona mai afectată la om. De asemenea, aici puteți să vedeți acest flux de circuit sanguin care răspândește, întreține viața și practic păstrează viața în corp, iar pentru cine își dorește să aibă grijă de sângele său, evident că poate să înceapă și cu tămâia, și cu smirna, și cu tot ceea ce să discutăm, pentru că sunt foarte multe lucruri. Aici avem, apropo, fiți atenți, adică vă arăt pe scurt. Este un video în care arată cum se secretă sucul gastric, da? Pentru că mulți oameni, deși mănâncă sănătos, nu mănâncă când și cum trebuie. Respectiv, acest suc gastric care se secretă în stomac, el se face în mod natural când omul se uită, își pregătește, pune mâna sau amestecă în mâncare. Da? Și eu acum mai devreme am mâncat niște mămăligă cu brânză și cu smântână și am amestecat preț de câteva minute ca să creez sucurile digestive pe care tocmai le-ați văzut în stomacul meu și să le pregătesc, să-și dea drumul să le eliberez, încât să lucreze cu ceea ce eu tocmai am pus în corp. Ei bine, pentru cine comandă catering, restaurante și tot timpul vine mâncarea și de foame începe să mănânce, sucurile gastrice nu sunt secretate. Este un alt instrument prin care oamenii se auto-îmbolnăvesc. Pentru că sucurile gastrice nu au timp să se secrete și nu reușesc să se țină de
a se furniza din peretele stomacal interior. Și acidul clorhidric, și pepsina, și chimiotripsina sunt elemente care sunt secretate de către pancreas, de către stomac, peretele intern al stomacului și nu se poate ajunge la o determinare coerentă dacă astăzi oamenii consumă tot timpul mâncare gătită de altcineva. Omul când pune mâna și muncește și trudește, el practică și asigură tămăduirea pentru că vasele sale sanguine din interiorul stomacului și peretele însuși vor determina acești acizi gastrici și omul va digera corespunzător. Dacă nu face treaba asta, din nefericire omul va avea probleme, ori gastrită, îl va durea pentru că niște sânge se sparge peretele intern al stomacului și începe să curge înăuntru și aia se numește ulcer gastric și dureros. Deci nu mai poate să se secrete enzimele necesare și mâncarea nu mai este recepționată de către niște brațe care să le binecuvânteze și să le digere. Și atunci hai să dăm înapoi cărțile istoriei și să vedem că atunci oamenii când găteau, mai ales când vânau, când găteau, când stau în dreptul focului, sau lucrurile esențiale, măcar să pui mâna să-ți faci un aluat. Nu durează. Mie să fac o pâine care o dospesc 24 de ore, îmi ia 10 minute. Tot procesul în sine. Pentru că știu ce am de făcut și în 10 minute pot să fac pâine, o mai bag la cuptor într-un minut, două, o scot într-un minut, două și gata este. Dar procesul durează 24 de ore. Bine, cum fac asta? Mi-am îmbunătățit performanțele. Și atunci a trebuit să lucrez cu asta. Ei bine, aici puteți să vedeți inima care în fiecare dintre noi și oxigenul și sângele sunt împinse către plămâni și către organele vitale prin mica circulație, marea circulație. Pentru cine nu are grijă de inimă, în special alunele de pădure. Alunele de pădure sunt una din elementele esențiale pentru reglarea circuitului cardiac, pentru că cine dorește să aibă aceste asta se vede inima din interior și așa puteți să vedeți cum arată ea pulsând, tot acel mușchi 0,4 secunde se contractă, 0,4 secunde se decontractă, bate de circa 3-4 miliarde de ori într-o viață, pentru că așa este setarea lui și dacă noi nu avem grijă de această compoziție musculară, după aia orice în corp se oprește dacă această inimă nu este coerent, conform legilor susținută. Și varza crudă, și usturoiul, și cura cu nuci, și alunele de pădure, și plantele de coada calului, și multe alte ceaiuri, și cafeaua de ghinde. Cafeaua de ghinde este un mai puternic energizant decât cafeaua boabe. Pentru că, adică, stejarul de ghinde, ai și tu probabil prin parcuri pe la tine pe acolo, ghinde le poți pune la râșniță, îi dai, o faci praf, îi dai viteză, o faci praf și poți să pui câte 2 lingurițe la o cană de fierbinte de 200-300 de grame, de mililitri. Cafeaua de ghinde este un remediu antic pe care oamenii îl foloseau ca să aibă forță, energie și vitalitate. Nu costă nimic. Deci lucrurile pe care noi le facem la aceste evenimente și dați-mi voie să vă prezint ce evenimente o să facem foarte curând. Avem câteva, așa, pentru oamenii care își doresc să țină aici vom face luna viitoare, pe 3 iunie, cam toate lacurile care sunt disponibile într-o oră pe care le putem conversa și de asemenea vom merge și cu multe elixiruri și în linkul pe care v-l-am lăsat pe chat puteți să vedeți videoul de aici pentru că în el descriu mai multe lucruri care se întâmplă de consum alimentar în ziua de astăzi îl împinge pe... și de asemenea ce veți primi în webinar. După aia pe 10-17 iunie va fi un ulterior masterclass
Acest webinar de pe 3 iunie este gratuit, iar acest masterclass de pe 10-17 iunie pentru oamenii care vor în alta știință să o pună în folosință, vă puteți înscrie aici. Webinarul va fi maxim cu 100 de oameni, păstrez doar pe cei mai dornici, oameni care țin foarte mult la lor sănătate și care vor să ajute și pe ceilalți, iar în masterclass accesul este 97 de lei, 2 sesiuni de la ora 21 a câte 90 de minute. 10-17 iunie, ambele evenimente sunt la ora 21. În linkul pe care vi l-am lăsat aveți de asemenea și accesul cum să dați de el. Acum, întorcându-mă la treburile noastre, cu siguranță atunci când vreți să faceți sau să vă duceți puțin în istorie, știți foarte bine că în multe cărți sacre, însăși în Biblie, tămâia și smirna sunt de fapt acidul bosuelic și cei 3 magi care au venit cu smirnă, tămâie și aur erau înainte elemente folosite în vindecare ca omul să rămână în viață, se dădea la însăși la copiii înșiși. Și deși este un adjuvant enorm pentru sistemul imunitar, smirna se folosea încă din trecut pentru probleme la copii, la colit, pentru adulți la sistemul digestiv și oamenii s-au întrebat dar cum să consumă acea rășină, cum să consumă acea ceară care vine din... Și multe mănăstiri, inclusiv la Polovragi, și mai sunt câteva mănăstiri în România care oferă smirnă și tămâie fără parfum. Iar dacă vreți să rezolvați din durerile menstruale, din infecții respiratorii, din artrită și poate din febră sau răciri sau alte, cineva are gingii slabe prin gură, tămâia are zeci de beneficii prin care poate fi folosită, dar în special astăzi, pentru că oamenii nu cunosc modalitatea de a o consuma, ei ce fac? Fac chestia asta. Da? Cei mai mulți. Cum se face și la biserică, îi pune în cristelniță, dar azi oamenii o pun în treaba asta, îi dau drumul la miros, iar la biserică o pun în cristelniță și dau foc. Și au o lumânare aici și oamenii mai au doar mirosul sau undeva la 2-4% din puterea ei. Însă, acum, pentru că suntem într-un punct esențial, oamenii care țin la tămăduirea cu smirnă și cu tămâie o pot face pentru că din arbore, sângele și seva aceea care se scurge este practic tot sângele copacului este strâns acolo și sângele uneori iese pe la suprafață și după aia intră la loc prin copac. Iar această rășină specială astăzi este transformată în esență sau în ulei esențial pentru că, sau în următorul proces, se încălzește și se pune în sticluțe. Ei bine, pentru cine vrea să-și facă acasă și poate să-și ia rășină sau rășină de tămâie și de smirnă brute, pentru că ele sunt ca niște pietricele și ați văzut că unii oameni le mai țineau în gură, dar din când în când, în funcție de cât de sănătoasă este gura, atacă dinții. Deci sunt de fapt antioxidante foarte, foarte puternice și se foloseau în India până și în Armenia și în Georgia până și la eliminarea tumorilor de cancer, până și la stimularea hipofizei, epifizei, la glanda pituitară și la glanda pineală. Se foloseau ca proprietăți antifungice și antitumorale, antiinflamatorii, deci antiseptice, antimicrobiene. Sunt niște rășini esențiale. Astăzi și pinul face treaba asta. Cine mai merge într-o pădure de pini să stea în acel zgomot doar al pinilor sau al brazilor și va vedea niște rezultate uimitoare. Ei bine, rășinile acestea se pot face prin metoda Belle Marie, în care se pune o oală micuță,
se pune pietricica de rășină și sub se pune o oală mai mare cu apă, se încălzește și oala mai mică devine călduță și înăuntru se face lichidă rășina. Ei bine, aceea se poate pune după aia în lapte, se poate pune în apă caldă, se poate pune în mămăligă, se poate pune în mâncare. Dacă tot ce este cald se poate pune acolo, pentru că după aia nu se va solidifica. Dacă ea se solidifică doar la rece, dacă o țineți acolo, ca și untura, da? La untura la rece se solidifică, la căldură devine ulei, că de fapt este ulei solid, saturat. Și dacă luați tămâie Smirnă, care sunt principalele, cele mai cunoscute medicamente naturale ale lumii, acestea două vor avea efecte uluitoare pentru gât, bronșită, guturai. Ce am spus mai devreme, toate aceste disfuncții au de fapt efecte. Să adăugăm acel lichid de tămâie și de Smirnă în mâncăruri sau în lapte cald sau în apă caldă. Și înainte se mai puneau și în diverse pe sobă sau pe plită, unde mai era cald și se ținea în ceva și de acolo femeile mai luau și își puneau pe piele. Iarăși este un adjuvant contra ridurilor, ca și ricinul. Este un adjuvant pentru păr, pentru scalp. Oamenii care folosesc astăzi mirosul de la tămâie în biserică, am spus, nu ia mai mult de 2-3% din valoarea nutritivă, pentru că ei mai intră prin plămâni puțin miros pe acolo și ne facem că avem o stare mai bună. Dar este și din cauza faptului că tămâia în sine, când vine preotul cu cristelnița, ne mai dă puțin în nas și vedem cât de interesant este mirosul. Dar dacă vrei să faci acasă și să iei evident doze mai mari, atunci poți să-ți și astupi rănile, poți să le folosești și în probleme, orice problemă digestivă, dacă pui Smirnă și tămâie sau în mâncare caldă, ca dozaj, hai să spun, poți să folosești cam 10 cubulețe care sunt cât o unghie, da? Cât o unghie normală, 10 cubulețe la 1 kg de hrană sau 1 kg de lichid fierbinte. Cam asta ar putea să fie doza. Eu preconizez că ar fi undeva la 15-20 de grame la 1 kg. Cam asta ar putea să fie doza. Este o doză măricică care poate să fie foarte benefică în foarte multe, pe care le-am descris mai devreme, afecțiuni. Și în sistemul circulator intră și în sistemul limfatic intră, are o groază de beneficii. Și după cum am spus, este evident stimulată și glanda pineală. Cât lăsăm în apă alunele de pădure, ca toate celelalte alune, și caju, și nucile, și migdalele, alunele de pădure se țin peste noapte sau peste zi, sau eu le țin uneori și câte 3 zile, pentru că după 3 zile, 4 zile, a venit acasă după o săptămână, deja aveau mucegaiul deasupra și o cunoștință mi-a spus, dar ce s-a întâmplat acolo? Trebuie să aruncăm asta. Nu, am băut și uleiul, că se făcuse ulei din apă, și mucegaiul și nucile. Și astea sunt procesele vieții, că era și antibiotic, și antibacterian, și antivirus. Totul era înăuntru din cauza uleiului creat. Alții fac uleiul de nucă prin presare și consumă foarte multe nuci. Eu fac uleiurile din plante sau din nuci prin macerare la rece. Dacă nu vrei dacă ai mai mult timp, atunci poți să pui un capac sau să închizi hermetic și durează mai mult procesul. Dacă lași în contact cu aerul are substanțe vindecătoare și omul se vede cum crește mucegaiul și cum crește fungusul. Ei bine, aceste leacuri cu tămâie și cu Smirnă sunt evident treburi de oameni specializați și o să discutăm mai multe în evenimentele următoare.
De asemenea, pentru oamenii care vor să înțeleagă această puternică mitocondrie, care de fapt este uzina de energie a celulei umane, aceste mitocondrii sunt funcțiile care generează în corp viața. Mitocondria este la bază o uzină care generează dinăuntru noua posibilitate pentru celule să se replice. Hans Adolf Krebs, la 1935, am arătat și în emisiunea anterioare, când a descris ciclul acidului citric sau cercul Krebs sau funcționarea științifică a celulei umane, a arătat exact cum arată funcționarea mitocondriei și ce are ea nevoie ca să se replice celula. Și în special, pe lângă acidul succinic, succinații, acidul malic, izocitrații, adică acidul citric sau oțetul, lămâile, zeama de la lămâi, merele, acidul de chihlimbar, o altă rășină esențială vieții, care puțin lume cunoaște tainele acestea. Ei bine, astăzi oamenii preferă să stea așa cu telefoanele în brațe și de fapt să nu mai cerceteze. Ei doar cred lucrurile acestea și se cred că știu, iar după un timp, din păcate, ajung în aceste condiții în care mintea lor nu mai funcționează bine pentru că nu mai știe omul pe ce planetă este, că doar a preluat fără să verifice nimic. Ei bine, eu ceea ce fac în aceste emisiuni este o dorință din prietenia pe care o am pentru tine, ca să nu crezi, pentru că cel care crede aceste lucruri nu le poate pune în beneficiu mai multor oameni, iar cel care le verifică și le vede autenticitatea și originalitatea și puterea, atunci le poate folosi în spectrul lui interior, cât și în a ajuta un număr mai mare de oameni. Așa că dacă îți dorești să multiplici mai multe celule, aici ai șansa să afli în aceste evenimente care ar putea să fie direcția. Evident că multă lume, cea mai grea, cea mai dificilă situație este să ne curățăm de programele mentale și dacă vrem să trecem în partea vegetală, atunci în partea vegetală, în partea în care crește viața și avem nevoie de vegetale din diverse surse, cum e, de exemplu, planta de coada calului, care fortifică foarte, foarte puternic încheieturile. Aici vreau să vă arăt un genunchi. Toată funcționarea și complexitatea genunchiului se vede în acest filmuleț. Planta de coada calului, ceaiul de coada calului care se lasă câteva zile, 2-3 zile la macerat la rece, ajută foarte mult articulațiile, oprește sângerările dacă sunt undeva scurgeri în corp, de asemenea cât și tendoanele, ligamentele le fortifică. Așadar, este doamna Bayer, îmi pare rău că nu ați fost și în alte emisiuni anterioare, am mai vorbit de aceste lucruri. Mucigaiul din zacuscă este antibioticul printre cele mai bune pe care le avem în casă și cine îl aruncă, de fapt, pierde o posibilitate să-și mai vindece din bacteriile care sunt denaturate în corp. Acum, doamna Tudorache, am răspuns mai devreme și am spus, așa că am rugămintea să dați puțin înapoi de la începutul filmului, pentru că am spus unde se găsește tămâia sau smirna naturală, am spus de mănăstirea Polovragi, am spus de mănăstirea Sucevița, mai sunt încă și alte mănăstiri unde se aduce smirnă și tămâie neparfumată. Și scrie pe cutie, este brută, este bulgărașul mic, nu are nimic în compoziția lui adăugat. O cutiuță costă în jur de 20-40 de lei, cam jumate de mână, sau în funcție de cum găsești, cam jumate de mână de smirnă și de tămâie. Și astfel găsești. Un alt lucru pe care vreau să vi-l arăt este faptul că multă lume are probleme cu ochii. Foarte multă lume are probleme cu ochii și după o vârstă nu se mai vede bine, nu mai bate bine, nici la distanță, nici la... Aici este un filmuleț în care se vede de fapt cum este legat ochiul în spatele globului ocular, iar un element principal care ar putea să ajute ochiul
este apa de ocean, apa de mare, orice apă sărată care intră în globul ocular pentru că stăm cu ochii deschiși într-o apă sărată, pentru că pe noi ne ustră ochii. Da? Neavând antrenament, mergem la mare și la Marea Neagră, să dau seama, Marea Mediterană sau orice ocean și mare au cam aceeași structură hipertonică sau 3,5% concentrație de sare în apă. Apa aceea, noi când intrăm în ea și deschidem ochii, ne ustură și închidem la loc după câteva secunde. E bine, prin exercițiu se poate sta cu ochii deschiși sub apă sărată și evident că va fi un surplus de salinitate și un surplus de refacere a brațelor și a circuitelor sanguine care sunt în spatele ochiului, care din mai multe motive nu mai asigură focalizarea sau vascularizarea necesară conform unor legi cosmice și divine a ochiului uman. Acum, a folosit cineva dintre voi armurariu, coarne, de soc știu că știți, că tocmai a trecut acum și bănuiesc că ați scules, brânca ursului, busuiocul, spirulina, de arnică v-am spus, echinacea, brusturele în cazul de detoxifiere. Dacă cineva are artrită reumatoidă, brusturile iarăși este foarte, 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 foarte bun. Se folosește și rădăcina, și tulpina, și frunzele. E ca la păpădie. Păpădia cu pământ pe ea, zeci, acum sute de mănăstiri din estul Europei folosesc păpădia ca principal mijloc antitumoral. Tămâia, cu tulpină, ea fiind principiu foarte amar, se mănâncă cu tot cu pământul de jur împrejurul tulpinii. Ei bine, lucrurile pe care vi le spun, deci, nu sunt din cărți. Nu sunt din poveștile pe care le-au scris unii oameni. V-am dat niște referințe și v-am spus de niște cărți. O parte dintre acestea doar au fost startul, pentru că eu oriunde am mers în mănăstiri, temple și multe pelerinaje pe care le-am spus mai devreme, în acestea merg și întreb. Cine știe să vindece aici? Cine știe să folosească plantele? Cine știe să folosească remediile? Și ce elixiruri folosește? Și evident că fiecare are câte un om, bărbat, o femeie, o călugăriță sau un călugăr care știe. Cum era și ieromonahul Ghelasie, Ava Ghelasie, care a murit în 2003 la Frăsinei, care știa. Cum era monahul Simeon, care a murit la 101-102 ani la Pătrunsa, la mănăstirea Pătrunsa. Și mulți astfel, a mai fost un călugăr la 102 ani care, Nicanor Lemne, nu știu dacă ați auzit de el, cred că în 2015-2017 a murit. Nicanor Lemne, un om special. Deci călugării de la noi din România, cum sunt o parte și pe la Athos, încă s-au hrănit cu ceea ce le dă natura. Ei bine, iarăși în vremurile străvechi se folosea usturoiul ca adjuvant, are niște proprietăți medicale extraordinare. Evident că știți calitățile sale antibacteriale și antiseptice. Pentru cine își dorește să cunoască ce proprietăți are usturoiul, el se folosea chiar și în mormintele faraonilor. Deci se punea acolo ca să era un simbol pentru virtutea sacră pe care faraonul o avea. Și înainte și egiptenii, și sumerienii, și grecii, și romanii, când construiau ce au construit și vedeți încă și astăzi, foloseau foarte mult usturoi pentru că le dea energie fizică și vitalitate. Doamna Dorina, gemul de coarne e bunișor, dar în principal gemurile, pentru că au conținut mare de conservant care se numește dizaharide, monozaharide, trizaharide, tetrazaharide, în funcție de zahărul pe care îl folosește lumea,
ajunge să fie mai mult în deficit din cauza zahărului decât în utilizare din cauza coarnelor. Un gem extraordinar care se folosește în multe cure în România, foarte multe cure de antiparazitare și de curățare, detoxifiere, este nuca neagră. Atât de multe proprietăți ale nucii negre încât se poate lăsa și în rachiu. O săptămână, 2, 3, eu am de un an. Pentru cine o să vină în tabere, adică stați să vă arăt ceva. Deci pentru cine vine în tabere, știu că acum pe 6-9 iunie totul este ocupat, dar ulterior aici în Madeira mai sunt câteva locuri libere, cred că vreo 4-5. O să avem de asemenea și aici, și în tabăra pe care o facem după aia în România pe 15-18 august, va mai fi încă una, însă și în Madeira și în cea din România o să primiți, pentru cine vine, acea... Deci tabăra din 15-18 august acum 2 zile am pus-o și pentru voi vreau să dau disponibilitatea pentru cine dorește să vină la acest eveniment al anului pentru întinerire, deci o să mai fie 2 care sunt disponibile la Măgura 15-18 august și un circuit dublu în Madeira, în Portugalia, în Oceanul Atlantic, unde o să avem alt meniu cu alte lucruri pe care le facem acolo și o altă echipă. În România o să fie diferit. Iar aici veți primi și palincă de nucă neagră. Așadar, nuca neagră are atât de multe beneficii, aici puteți să vedeți pe zile programul, fiecare își poate vedea pe ore ce facem și se poate plăti și în 4 rate lunare. Aici este echipa, aici este locația, este o casă foarte frumoasă din lemn, avem multe, e o colină unde suntem doar noi acolo aici în România și vă așteptăm cu mare drag. Așadar, dulceața de nuci negre sau rachiu sau palinca, depinde în ce puteți să le puneți, alții pun și în alcool de 90 de grade, alcool brut, alcool curat și țin acolo nucile negre și după aia folosesc lichidul acesta împotriva antiparazitării, împotriva paraziților, viermilor, tenia, 30 de feluri de paraziți care circulă în mod normal în ființele umane datorită la aceste alimente care sunt în multe dintre mediile comerciale ale lumii. Jir a băut și a gustat cineva până acum, este unul dintre cele mai puternice energizante din România. Dacă nu, atunci vă invit să căutați. Bine, o să detaliem mai mult în evenimentele următoare. Iarăși un lucru ca leac, ca tămăduire pe care Ava Ghelasi îl descrie foarte clar în Medicina Isihastă, adică această carte. Ei bine, pâinea pusnicească, ea are de fapt puterea să țină viața cu mineralele necesare. Ei bine, foarte puțini oameni știu să folosească sau să facă pâine pusnicească. Noi în toate tabelele pe care le facem pâine pusnicească, așa cum făcea și Ava Ghelasi în Medicina Isihastă. Este o rețetă care se face în felul următor. Călugării înainte o luau cu ei și plecau în rugăciune, plecau în peșteră, plecau în deșertăciune, în deșert și își luau pâine pusnicească cu ei, pentru că ea se întărește după aproximativ 3, 4, 5 zile și devenind tare ca un pesmet, ea poate să țină și până la 4 luni de zile, până la 5 luni de zile pe verificate. Eu uneori când fac pâine pusnicească, o las și stă acolo și nu se strică pentru că se aglomerează elementele de făină cu apă, nu se pune nimic altceva, nu se pune maia, nu se pune drojdie
O să mă întrebați, dar de ce ca psiholog vorbesc lucrurile astea? Pentru că structura psihologosului sau structura sufletească care șade noi și este procesată de către minte, are nevoie de o sustenabilitate fiziologică. Ea stă pe un fundament fizic și se manifestă prin aspectul interior al fizicului nostru. Și când punem ca bază, pregătim și prevenim acest mediu fundamental unde spiritul și energia sa să se desfășoare, atunci puterea noastră spirituală și sufletească are flux mai mare de energie de funcționare. Doamna Petcu, nucile negre se pot lua ori pe comandă la diverse magazine bio, ori de pe la sate din România, în special deal și munte. La câmpie mai rar, depinde de zona pe unde stai. În Prahova se găsesc foarte multe. La sate încă unde nu s-au tăiat nucii, în munții Rodnei, în Carpații, în munții Apuseni. Sunt multe zone în România care au nuci negri, care au nuci negre. Găsiți. Doamna Dorina, nuca neagră este foarte, foarte, foarte amară. Și o să vedeți fiecare când găsiți. Ei bine, cum se face pâinea pusnicească aici rămăsese? În pâinea pusnicească este de fapt elementul prin care călugării înainte și asigurau existența și nu mureau de foame, doar puneau în apă pesmetul acesta și după aia puteau să trăiască peste zi. Nu le trebuia nimic altceva, însă și Maica Teodoră de la Sihla în anii 1600, când au venit turcii peste mănăstirile Neamțului, a plecat de la Neamț, s-a dus la Sihla și de la Sihla s-a retras într-o peșteră în acea zonă și timp de 30 ceva de ani a trăit doar cu urzici și câteva scoarțe de copaci pe care le fierbea. Când au găsit doi călugări de la mănăstirea Sihăstrie, unde a fost și Cleopa, au găsit-o în aer, levita, era o ființă de lumină, pentru că ea însăși, datorită rugăciunilor foarte intense, a mediului foarte dificil de viață, a reușit prin rugăciune și prin puritate, pentru că mânca doar ceea ce era viu acolo în pădure, să se desăvârșească. Și povestea Maicii Teodora este în foarte multe datini creștine și multe biserici din zona Neamțului cunosc toată întreaga putere vindecătoare pe care încă astăzi o are. Ei bine, mă întorc din nou la pâinea pusnicească. Apă și făină până când se omogenizează, se ia la mână, se omogenizează, se face cu făcălețul și ulterior eu ce fac, pentru că tot timpul îmi place să inovez când fac astfel de lucruri și o să facem și în tabele pe care o să le vedeți sau cine o să vină în aceste tabele o să vedeți acolo. Sau eu pun după ce am făcut pe un blat, am pus făcălețul sau efectiv trag de ele și le pisez cu mâna încât să le fac ca o pită foarte subțire de grosime, maxim 1 milimetru. Le pun condimente. În principal le pun susan, le pun puțin ulei, sare, piper și le mai pun chime negru. Astea după aia pun din nou făcălețul ca să intre în aluat și aia e totul. După aia se așteaptă. Te duci la muncă, te culci și peste o săptămână ele s-au întărit. Procesul de întărire durează maxim 24 de ore în funcție de temperatura de afară. Iar după le poți consuma. În primele 3-4 zile sunt semi-moi. Sigur nu o să spargi dinții că sunt ușor de mâncat. Se poate mânca cu orice. Eu uneori le iau cu mine așa și le mănânc ca atare. Nu le bag în apă, nu le fac absolut nimica. Ulterior, când se întăresc, după aproximativ o săptămână, ori le pun după aia în supă, ori le pun în ceai și în câteva secunde ele revin la poziția moliciunii lor și alea sunt esențiale.
Așadar, dragi prieteni, pentru că avem pe 3 iunie, vă aduc la cunoștință faptul că aici vă puteți înscrie la acest webinar care va fi la ora 21. Este un webinar gratuit cu maxim 100 de oameni. Cine se înscrie mai devreme are loc, cine vine mai târziu de ora 9 nu mai are loc. Până acum au fost oameni cu câteva sute de participanți, acum vreau să țin pentru că mulți oameni iau acest lucru și după aia, fiind gratuite, nu au plătit suficient de mult pentru ele. Iar la masterclass, pentru că mergând pe principiul plății, orice plată înseamnă de fapt o responsabilitate că mă angajez îmi asum să fac. Iar pe 10-17 iunie accesul la masterclass este 97 de lei, ține aproximativ 3 ore, 2 sesiuni a câte ori 90 de minute și aici va fi pentru cei mai masteranzi în a folosi leacurile și tămăduirile. Așadar, invitația mea pentru voi este aceasta. În concluzie, pentru cine își dorește să caute rețete și leacuri pe lângă tot ceea ce am spus astăzi cu efect terapeutic și să prevină să nu ajungă la bătrânețe, să rămână în tinerețe, să aibă un flux sanguin sănătos, o inimă bună și sănătoasă, după cum v-am arătat aici, și să țină această puterea miocardului până la vreo 100-120 de ani, ar fi util să fie prezenți. Doamna Maria, mulțumesc foarte mult. În multe zone ale României se strânge sevă de mesteacăn pentru că este cea mai ușoară sevă de obținut. Doar o săptămână de când se culege seva este aptă de a fi băută, ulterior ea se acrește. Eu o beau și acră pentru că la mine vine cam după 3-4 zile după ce a fost culeasă de undeva din zona Clujului și beau undeva cam la 10-15 kg în 2 săptămâni. După care, dacă am șansa, mai fac și borș dacă mai îmi rămâne. Evident, seva de mesteacăn e plină, doldora, colcăie a minerale și pentru cine dorește să facă acțiunile acestea, îți mulțumesc, Maria, pentru interes. Dragi prieteni, cam asta a fost emisiunea astăzi și o să ne vedem cu o parte din voi luna viitoare pe 3 iunie la webinar. Am lăsat linkul mai devreme aici în chat. Așadar, în continuare și în concluzie, vin toate aceste leacuri, remedii și elixiruri vor fi în aceste evenimente de webinar și masterclass, respectiv 30-17 iunie de la ora 21 în dozaje corespunzătoare. Deci nu contează neapărat alimentele în sine, că iei tămâie, că iei busuioc, că iei pelin, că iei salvie, că iei brânca ursului, coarne, coada calului, armurariu. Noi trebuie să învățăm dozajul, pentru că dozajul asigură accelerarea vindecării sau prevenirea bolilor și nu alimentul în sine. Alimentul în sine este pe locul 2, iar dozajul pe locul 1, pentru că în funcție de doză, astăzi, de mii de ani încoace, se obține vindecare. Pentru cine ia 10 ani un lucru și încă nu s-a vindecat de miocard, încă nu s-a vindecat de oase, încă nu s-a vindecat de splină, de ficat, de creier, a luat degeaba, a pierdut timpul, a dat o sumedenie și o căruță de bani și nu a avut logică, pertinență și bun simț să se întrebe de ce trebuie să iau 10 lucruri ceva. De ce trebuie să iau 20 de ani în continuu ceva? De ce trebuie să susțin o fermă a chimiei, care se numește o farmacie? De ce trebuie să fac lucrurile acestea? De ce nu pot să am în vedere să îmi pun o întrebare de bun simț? Ce am eu de făcut ca să-mi accelerez eu mie însumi vindecarea? Ce am eu de făcut ca să-mi asigur eu mie însumi sănătatea? De ce trebuie să iau 20 de ani ceva? E bine, cu aceste întrebări de bun simț eu vă las în această seară la o auto-întrebare pe care vă puteți pune și voi și medita intens până când ne transpiră creierul ca să vedem de ce. Dragi prieteni, mulțumesc foarte mult pentru energia, timpul și resursele voastre și o să ne vedem luna viitoare în webinar pe 3 iunie. Până atunci, multă bucurie și păstrați-vă în continuare apropierea de natură, pentru că așa cum luați aer dintr-o pădure de pin
și apă dintr-un râu curat de munte care este mineralizat și salinizat de către marea natură, așa vă urez și eu ca prin cuvinte să vă tămăduiți unii pe ceilalți, pentru că prin cuvinte putem să fim muzică, putem să ne modificăm ADN-ul, să ne restructurăm, să ne recalibrăm ADN-ul, pentru că energia cuvintelor noastre, cât și a gândurilor noastre, înseamnă un alt proces de lac și tămăduire vechi pe care oamenii îl foloseau prin ritualuri vorbite ca să-și vindece unii altora problemele. Mulțumesc foarte mult, voie bună și rămâneți cu bine. La revedere, prieteni!